2000 s-a făcut asta, uite, o scrieți-o aici. 2000. Ăla. Uite acolo un vaporec. El Prat. Aterisează, băi, avionul. Hai să mai filmăm. Dar chiar hai să filmăm și partea asta. Dar mi-e frică din înălțime. Ostia, tio. Uite acolo o casă părăsită, ce? Unde? Jos. Era de-aia, gară de-aia. Era gară. Vámonos, tío. Ai călcat în hândele? Sunt hândele pe aici, uite hândele. Nu bine. Băi, hânde, mă. Dar ce scoate ele de acolo cu camioanele? Sifăre. Eu mi-aduc aminte de poligonul ăsta, când am venit cu avionul. Doar avionul trece pe deasupra poligonului ăsta și pe urmă Terezința. Mi-aduc aminte. Ți-aduce aminte? Da. Se vede vagoane așa tot. Uite acolo pe Livice. Nu, de acolo, unde e cătera. Unde ești noi? Până rău. Șagadigadanga. Vine mortul, bine-mi pare, în grădină am o floare. Hai mă pe sus. Băi! Băi, tu filmezi de picat, și o floare filmezi. Tăt, mă, tăt. E bune. E bune toate. Bă, e bune, mă, ăstea, bă. Dacă el e țigană, bă. Cum? Țigan, bă, râd. Uite, mă, locuri noi, apartamente noi, e. 6 etaje. Aoleu. Și acolo vrei să mai facă, cred că. Da, păi uite aici am făcut alte apartamente. Cât a tomberon, nu? Ce e asta? Ah, pescar. Cocostârc, măi, ca tine. Pescarușe, ce făcut? Așa, mă, uite cât a croce aici. Ce dracu pe Parcă e apă de sabi. aici, cu morți. Dar nu, mă, că are țevi. Are morți. Ești băbălă, mă, ești țevi. E frumos aici, mă. Uite, de aici se vede ăla, Andrei. Băi! Vino
încoace, ia. Familia Monserrat, auzi? Impresionant, ostia. Bă, nu fura florile. Aici e golă. Gol? Nu se vede mult. Bă. E gol. Gol, goluț. Ne aflăm la o altitudine de câțiva copaci. Avionul ce curbă face. Avionul? Uite avionul ce curbă face. Sunt multe în el. Sunt multe. Este bune, mă. Este bune. Am venit aici așa. Am venit aici așa să vedem aici așa, când am mai fost de mult pe aici așa. Este bune. Este bune totul pe aici așa. Totul, auzi? Tot. Pardon. Este bune, bune. Auzi, avionul vrea să să aterizeze, nu să decoleze. Auzi, și noi am fost aici jos și mai e o scară, 2, 3, 4, 5, 6. Este bună, stai și... Tăi-ți răfănele, ia, frate. Uite. Uite moldoveni în Barcelona. Mă faci pe YouTube, drace? E, nu te bag pe YouTube, mă. Cei mai frumoși moldoveni, auzi, din cimitir. Cei mai frumoși moldoveni din cimitir. Noi doi. Și cu el face 3. Eu cu mine și cu el. Monserrat, auzi, familia Monserrat. Rex. Lois. Băi, fratele meu. Fratele meu, tu ești băiat. Uite, mă, câte. Stai cu oamenii din cimitiră să mai facem un oraș? Da, mă? Hai, lasă gravatul, cât mai gravezi? Hai de sus, da? Să aud mișcări. Să vârcolesc morții pe înăuntru, acolo așa. Beau țări de apă. Să-ți treacă durerea. Uite, mă, ai văzut acolo și s-a dărâmat malul. Da, ba nu facă drum, mă. Tole, dai seama? Dacă nu erau copaci aici, așa cădea tot muntele. Doamnelor și domnilor, ne aflăm în Barcelona, adică în cimitir. Hai pe sus. E multe acolo, multe gagici pe sus. Este gagici, este? Este. Este lume, chinezi. Uite chinezi, uite chinezi. Uite chinezi, uite chinezi. Chinezi, chinezi. Uite-l, uite aici, uite, apartamente, uite, cu balcoane, uite, mobilate, gagici. Gagici în pula cu oameni. Băi, nu vorbim în nasol. Ia. Cucu. A fugit mort, a evadat. Ce glasă era asta? Băi, știi ce naș pe aici așa? Asta zici că era în secret aici, râde. E multe, e multe. Aici am uitat acum recent, 2269 numărul de sicriu de mormânt. 2269 3805. uite, îi stare pe trofeul cu el. Ce are? Trofeul cu el. Trofeul? Lasă-mă acolo. Ia mâna, mă. Ia-te un hoțul de morminte. Ce
Ce scrie acolo? Zaragoza. Ro... RDO de de Saragossa. Fă cu mâna la cameră. Asta e aluminiu. 10 minute, bă, să mă... Nu pot să mai bag pe otru dacă are 10 minute. Ce nu poți să faci? Are 10 minute. Ce?